Săptămâna aceasta am primit un mesaj și cineva îmi spunea că la biserică este ca la piață. Eu nu mă știu angajat ca administrator de piață. Recunosc însă că suntem mulți și este greu să păstrăm liniștea la fel de mult sau de bine cum ar fi dacă am fi puțini. Vă mulțumesc că este liniște, ca să ne putem concentra cu toții asupra Cuvântului lui Dumnezeu. Predica din după amiază, deja este după amiază și vom întârzia un pic, poartă titlul În lumina profeției. De aseară am început și dimineață un pic, dar acum va fi masa de prânz, să vă conduc în a cunoaște cât este ceasul. Tot spunem că Domnul Hristos vine, vine, vine și cineva ar putea să zică, Domnule, dar când vine? Că am tot auzit. Haideți să vedem cât este ceasul. Titlul predicii este În lumina profeției. Asta a fost o rubrică pe care am avut-o în revista Prologos și este de fapt un pasaj dintr-o epistolă a lui Petru. 2 Petru, capitolul 1, versetul 19. Dacă textul e afișat, nu mai foșnește nimeni Biblia, nu? Ia, haide să deschidem Biblia. Atâta zgomot, dăm voie să fie în piață. Foșne de Scriptură. 2 Petru, capitolul 1, versetul 19. Și avem cuvântul prorociei făcut și mai tare, la care bine faceți că luați aminte, ca la o lumină care strălucește într-un loc întunecos, până se va crăpa de ziua și va răsări luceafărul de dimineață în inimile voastre. În întunericul în care ne aflăm, avem o lumină. Care este lumina? Nu. Domnul Hristos este luceafărul care va răsări la sfârșitul nopții, până se va crăpa de ziua și va răsări luceafărul de dimineață. Până atunci, la ce lumină ne uităm? Care lumină ne conduce? Biblia, iar din Biblie, în special, prorocia. La grupa pe care am avut-o a fost un începător, Alex, la grupa de școală de slavă. Și am discutat așa mai ca între oameni mari, cum să demonstrez cuiva că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu? Sunt mai multe variante, nu înseamnă că sunt argumente cruciale în care să-l bagi la colț și să nu mai aibă ce să spună. Dar am mărturisit că dacă tu crezi că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, ăsta e primul pas, să vorbești și altora, să arăți că tu crezi în ea. Altul este cuvântul efectiv, pune-l pe om să citească și Dumnezeu îi va vorbi. Altul este ce spune Biblia despre lucrurile, starea lumii acesteia și cuvântul prorociei. Este o astfel de dovadă. Cuvântul lui Dumnezeu vorbește, spune dinainte ce are să se întâmple și când se întâmplă, ai dovada că a fost spus. Și cuvânt inspirat nu este doar cuvânt așa, după mintea oamenilor, cum scrie mai jos un pic. Astfel, avem cuvântul prorociei. Ce înseamnă făcut și mai tare? L-ai auzit odată, poate. Dar pe măsură ce te uiți la el, îl vezi că este mai puternic, mai relevant, mai actual, mai de impact, mai pătrunzător. Și avem cuvântul acesta făcut și mai tare, la care bine faceți că luați aminte. Luați aminte? Luăm aminte? Dacă luăm aminte, avem o binecuvântare acolo. Bine faceți că luați aminte. Ca la o lumină care strălucește într-un loc întunecos, până când? Până se va stinge? Până când lumina aceasta mică va fi covârșită de o altă lumină mai mare. Prorociile ne spun despre Domnul Hristos că vine. Când va veni, ce va mai fi cu profeția? Spune Pavel, prorociile se vor sfârși.
Anul 2017, ce credeți că ne aduce? Mi-am făcut un obicei, anul trecut pe vremea asta eram în Belgia și prezentam și în România am prezentat perspective ale anului care urmează. Cam la ce să ne așteptăm? Acum am încheiat 2016. S-au întâmplat atâtea lucruri despre care n-am știut. Unele poate că le-am prevăzut. Dar noi ca adventiști ar trebui, având cuvântul prorociei, să știm mai bine pe ce lume ne aflăm. În imagine este un profesor de-al meu, Eckhart Müller. Vi-l pun așa doar să-l știți, dacă o să vedea vreodată numele lui. Omul și-a dat un doctorat în Apocalipsa și a bătut la noi ca la fasole 2 săptămâni de zile numai cu Apocalipsa. Ne-a tăvălit, ne-a ridicat în picioare, iar ne-a mai tăvălit, iar ne-a ridicat în picioare, ne-a deschis mintea. Omul ăsta care are un doctorat în Apocalipsă ne spune un lucru, nu vă țin tot cursul, nici nu se poate. Dar ne-a spus un lucru și pun în imagine 2 elemente. Un ziar și Biblia. Și el ne zice, băieți, nu citim Biblia după ziar. Ce să înțelegem de aici? Sunt unii care citesc ziarul și văd acolo ceva. Apoi se duc la Biblie și caută să acomodeze. Nu-mi place cuvântul, dar n-avem altul în românește mai bun. E fit in somewhere. Eu aș zice să siluiască un pic Scriptura ca să sune după ziar și să nu picăm de fraieri. Că uite, domne, Biblia vorbește. Realitatea este alta. Citește Biblia și apoi vei ști să interpretezi jurnalul din fiecare seară. Sunt oameni, repet, care citesc ziarul și apoi caută să facă lucruri din Biblie, să sune după asta. Omul ăsta, un meseriaș pe Apocalipsa, ne spune, nu citim Biblia după ziar. Nu interpretezi Biblia după ziar, interpretezi ziarul după Biblie. Noi la asta suntem chemați, să fim cunoscători nu ai știrilor, nu ai ziarelor, ci ai Bibliei. Și atunci când știrile din lumea asta îi vor face pe colegii noștri să întrebe ce se întâmplă, atunci noi să-i trimitem la Scriptură. Ce s-a întâmplat anul ăsta? Credeți că vom auzi despre atentate teroriste? Despre războaie? De probleme economice, despre un individ pe nume Trump, despre o altă Europa, una fără Anglia, despre imigranți, crize umanitare, mediu, catastrofe, religie, surprize neplăcute, spre asta vreau să vă conduc în minutele care urmează. Nu știu cât ați văzut ediția din octombrie a publicației The Economist. Așa arată ediția din octombrie, cu cărți de tarot. Știți la ce se folosesc? Și în ele, îl vedeți aici pe Mr. Trump, a doua carte, cea cu galben, sau The Tower, o lume împărțită între comuniști și crucea lui Hristos. Sau între comuniști și evanghelicii care l-au votat pe Trump foarte mult. Și găsiți în toate celelalte. Dar ce spun ei? Ediția The World in 2017 privește în perspectivă noua figură de la Casa Albă, Congresul Partidului Comunist din China, alegerile care vor fi în Franța și în Germania, provocările politice și economice aduse de ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană, plus alte aniversări celebre, cum ar fi 500 de ani de la momentul când Martin Luther a bătut în cuie pe ușa bisericii din Wittenberg tezele sale, 100 de ani de când tovarășul Lenin a lansat Revoluția,
Sau 10 ani de când Mr. Steve Jobs va da jucăria pe care o aveți. Vedeți cum se măsoară lucrurile? Martin Luther și Steve Jobs. Și Lenin. O să am 10 elemente. Mă strădui să trec rapid prin ele, nu cu pretenția că eu sunt specialist în vreuna din ele, ci doar să vedem ce se previzionează a fi și să vedem dacă noi știm de asta. Știm din Biblie despre conducători și împărății care vin și cad? Da. Daniel, capitolul 2, Daniel se duce în fața împăratului și spune: Dumnezeu pune și răstoarnă împărați. Figura acestui om va fi de văzut legal 4 ani de acum înainte, poate 8. Alegerea lui a surprins pe majoritatea comentatorilor și analiștilor. Credeți că acțiunile lui o să fie mai puțin surprinzătoare? Eu nu știu ce va face și ce nu va face, nu știm. Dar putem să ne așteptăm la lucruri care să ne surprindă. Lucruri care n-au mai fost făcute până acum. Primul stat a votat anul trecut ieșirea din Uniunea Europeană. Marea Britanie iese. N-a ieșit încă, sunt în proces de acum. Nu știm încă ce va urma. Cel mai probabil bine nu va fi. Iar spre final de an vor avea loc alegeri în Olanda, unde iarăși este un partid mai câș, în Germania și în Franța. O cunoașteți pe doamna de jos? Marine Le Pen. Ea este un soi de Trump al Franței. Și are toate șansele să devină președinte. Și are toate șansele să scoată Franța din Uniunea Europeană. Nouă ne-ar conveni, într-un sens anume, că știi că Daniel 2 se vede lut amestecat cu fierul. Dar pe de altă parte s-ar putea să întâmple și altfel de lucruri care nu ne vor prinde bine. Știți că în Franța Biserica Adventistă nu are nicio clădire a ei? În Paris sunt mai multe biserici, dar nu avem biserica noastră, pentru că nu poți avea. Doar închiriat. Este o țară cu o distanță față de religie. Despre războaie și vești de războaie, știm ceva în Scriptură? Vom auzi, spune Domnul Hristos, veți auzi de războaie și vești de războaie, dar sfârșitul nu va fi atunci. Și atunci este o împlinire a profeției că auzim de războaie și vești de războaie, dar să nu punem urechea ca și cum ele sunt sfârșitul. Am lucrat la Semnele Timpului, la revista Semnele Timpului, niște ani de zile, și ca angajat și ca colaborator, și monitorizam știrile în fiecare dimineață. După o vreme, ne-am dat seama că anumite lucruri se repetă. Adică, de fiecare dată, în fiecare an, Mr. Kim Jong-un, sau cei care au fost înaintea lui, în stânga aveți, spre exemplu, o poză, titlul de ziar, din 1 ianuarie 2016. Ce spunea individul? El este gata de război. Anul ăsta, știrea de jos. Kim Jong-un spune că Coreea de Nord este gata, sau este aproape, de lansarea unei rachete balistice intercontinentale. În fiecare an, ei se numește flexing muscles. În fiecare an, Coreea de Nord mai iese un pic și zice: veniți încoace, că noi ne batem. Eu nu mai pun urechea la el, în sensul de, pentru că știu că în fiecare an are același discurs. Iarăși mai arată mușchii. Dar s-ar putea ca odată chiar să se întâmple. Știți ce înseamnă o rachetă intercontinentală? Nu trimite din Dublin în Tala. Din Coreea de Nord spre Japonia, spre exemplu. Sau mai departe. Și întreabă un ziar
este Kim Jong-un cel mai periculos om al lumii ăsteia? Unii cred că e Trump, alții nu, spun, stai un pic, ăsta este. De ce? Pentru că au arme nucleare și nu-l controlează nimeni, că nu e democrație, și acum are și rachete balistice intercontinentale. Veți auzi de războaie și de vești de războaie, dar sfârșitul nu va fi atunci. Lucram la semnele timpului când a început războiul din Siria. Mai este război azi? Eu lucram acum vreo 5 ani, 6 ani. Încă este. Statul Islamic încă se bate. Coreea de Nord, ați văzut, încă și arată mușchii. Afganistanul încă nu este pace. Irak, la fel. Sunt anumite războaie care parcă nu se mai termină. Nu e vorba că vin, ci s-ar putea ca noi să devenim obișnuiți cu ele. Atentat în Irak? Nici nu ne mai interesează atentatele în Irak. Dacă se întâmplă în Paris, atunci e ceva. Ce zice Mr. Trump? Postează pe Twitter în decembrie 26, după ce fusese alegerile, da? Organizația Națiunilor Unite are un atât de mare potențial, însă în momentul acesta este doar un club în care oamenii vin, se adună, petrec bine. Ce păcat! C-am întrebat, dar nu-l ia nimeni de urechi pe cutare președinte? Nu-l trage nimeni de mânecă pe cutare președinte? Că de asta a făcut Organizația Națiunilor Unite. Oh, este doar un club în care oamenii vin, au un dineu, mai împart o mapă, mai ține un discurs și toată lumea pleacă acasă. Pare ok. Mai țineți minte cum arătau teroriștii când i-ați văzut prima oară, când ați auzit prima oară despre teroriști? Cu turbane, cu Kalashnikov, undeva unii. Osama Bin Laden, mai țineți minte cum apărea în poze? Turcește, cu o haină de camuflaj, cu un turban pe... Cum arată teroriștii astăzi? Eram în Belgia când s-a întâmplat atentatul în martie anul trecut și doi au murit dintre atacatori, pe al treilea nu l-au prins atunci. Arăta un om normal, se ducea la aeroport cu căruțul, cu genți, ca oricare dintre noi. În altă parte, o femeie îmbrăcată. Terorismul își schimbă fața, devine tot mai aproape, tot mai normal, aș zice, te nu-l mai simți, nu mai poți să identifici la fel de bine cum era odată. Știre din 2016, din ianuarie 2016, vă pun doar ca să vedeți ce se spunea de atunci. Experții spun că amenințările teroriste vor fi noua normalitate pentru Europa. Este sau nu este așa? Haideți să vă arăt harta lumii. Oriunde vedeți punctele mai mici sau mai mari, acolo au avut loc amenințări, au avut loc atentate teroriste anul trecut. Uitați-vă că e una și în Irlanda. M-am uitat imediat. A fost ceva, au stins-o destul de repede. Zona centrală în Bagdad. Dar pe noi nu ne mai interesează știrile din Bagdad și din Siria. Dacă e un atentat în Olanda, în Anglia, atunci sărim. Aveți în stânga sus atentatul din Belgia, din martie, de la aeroport și apoi de la metrou. În dreapta, atentatul din Franța, când un individ cu camionul a intrat la Nisa pe faleză. În stânga, atentatul de la clubul gay, Pulse, din Florida. Hai că ea o meritau, nu? Așa zic câte unii. Nu e bine să zicem așa. Că nu meritau nici unii, nici alții. În mijloc, atentatele sau atacurile teroriste asupra polițiștilor din America, dacă mai țineți minte,
au tot omorât negrii și apoi un negru s-a supărat și alții s-au supărat și au început la o adunare să împuște doar polițiști. Adică atentatul terorist nu mai trebuie să-ți vină din Afganistan sau de nu știu ce țară. Iar în dreapta atentatele de la aeroportul din Istanbul, din Ankara, pardon. Sunt lucruri care s-au întâmplat anul trecut, pe care nu le prevăzuse nimeni concret, cu dată. Nu credeți în prostii de genul Nostradamus a zis. Nu credeți în așa ceva. Oamenii au spus doar că amenințările teroriste vor fi noua normalitate. Și a fost așa. Cum a început anul acesta? Exact în noaptea de Revelion s-au dus oamenii la club. Puteau să se ducă la o biserică. Că în Franța au intrat niște nebuni într-o biserică catolică și l-au împușcat pe preot și pe cine mai era acolo. Anul 2017 deja a început cu un atentat terorist în care omul intră în sală, trage cu arma și zice: Dumnezeu e mare. Ce mărturie e asta despre Dumnezeu? Este o mărturie mincinoasă. Dar ce-o fi când teroriștii nu vor ataca oameni, ci vor ataca centrale nucleare? Ce se va întâmpla atunci? Vorbeam aseară cu câțiva dintre băieți că au fost momente în istoria lumii când atâta mai era, să apese pe buton. Orică Hrușciov, orică dincoace, ori în alte părți, de pe vreun submarin sau vreun vas anume. Dar Dumnezeu, spune Biblia, are patru îngeri care țin ca încă să nu se întâmple. Planeta noastră nu va ajunge la momentul în care să stea la degetul unui om, că e Putin, că e Trump, că e Kim Jong-un. Nu va ajunge la momentul acela. Dacă Dumnezeu va îngădui totuși ca lucrurile să se strige în așa fel, asta este pentru că nu se mai poate ține în frâu nimic. Dar dacă Dumnezeu ține încă în frâu, este ca noi să avem timp să vestim Evanghelia și altora. Nu știm când un nebun va fi lăsat, îi se va îngădui să meargă mai departe. În lumea economică, eu sunt unul care n-am făcut niciodată bani. Nu știu să fac bani. Așa că nu vin acum ca un expert în astea. Citiți orice publicație economică, vedeți previziunile și veți vedea că nu sunt deloc roze pentru anul care urmează. Am ales totuși ceva. Există topuri cu 10. Am ales punctul 7 dintr-un top de pe Forbes. Spune așa, despre cât de datori suntem la bănci. Aveți datorii la... Are cineva datorie la bancă? N-aveți. Dacă întrebați în România, sunt datori. Dacă întrebați în America, sunt datori. Pe credit card se cumpără mai mult decât există, decât poți în realitate. Și datoriile oamenilor, persoanele fizice ca noi, au ajuns la, uitați aici, 1 trilion de dolari. Se va dobori recordul de 984 de miliarde din 2008. Asta era înainte de criză. După criză, noi suntem... Ni se pare că gata, acum... Nu, în realitate, oamenii devin mai datori. În UK, datoria națională trece de 1 trilion. Da? Din cele... Pardon, asta este 1 trilion, iar aici este datoria națională a țării, nu ca persoane fizice la bănci, ci datoria țării. Dacă se împarte, 78.000 de lire este dator fiecare om. Pentru ce face statul? Armamente, cheltuieli, deficit bugetar și așa mai departe. America, datoria națională, repet, primul a fost despre carduri, cât e dator fiecare dintre noi. Dar America are o datorie națională de 19 trilioane de dolari. Oricine dintre noi s-a împrumutat știe că vine o zi în care trebuie să dai banii aia înapoi. Iar aici vorbim despre niște sume care depășesc mintea noastră.
foarte mult din lumea asta se desfășoară doar pe credit. Dar va veni o zi când nu mai ai acoperirea aia în aur ca să acoperi datoria pe care o ai sau bondurile sau tot ce s-a mai făcut. Ei bine, nu știm când va veni, dar se întreabă oamenii care sunt consecințele unei astfel de uriașe datorii publice. Cum va afecta viitorul copiilor și nepoților noștri? Vor crește taxele? De unde credeți că se acoperă datorii? Prin taxe. Sau este totul, auziți, este totul ca un castel din cărți de joc care se va prăbuși? Acestea sunt doar câteva din întrebările pe care care sunt în mintea americanilor acum când suntem puși față în față cu cea mai mare datorie națională din istoria de 240 de ani a țării. Vorbim de lucruri care n-au mai fost așa până acum. Nu suntem ca broasca aia care stă în oală, mai țineți minte? Dacă arunci în oală fierbinte, sare imediat broasca afară. Dacă o pui la foc mic, stă și stă și stă în oală până se încălzește și moare acolo, se moleșește acolo. Ăsta este riscul nostru. Să ni se pară că e normal, războaie, vești de războaie, probleme, suferințe, terorism, încât să zicem, e, așa a fost și pe vremea părinților noștri și așa este și acum. În zona de social și de sănătate, doar două lucruri foarte rapid. Sute de mii de imigranți. Ăștia și-au părăsit casa, dar ceilalți care au rămas. Dar alții despre care nu știm, care trăiesc acolo în țara lor, în problemele lor. A venit cineva din România și zice, vai de mine cât de sărați sunt oamenii acolo. Și cum se uită la televizor, se îndobitocesc, doar privind la televizor. Păi și n-au puterea să iasă? Nu. Cârciuma. Cârciuma, televizorul și alocația. Cu asta te-ai rezolvat. Îți vine bănuțul, bei și te uiți la televizor. Noi suntem chemați să fim altfel. Să vedem altfel lucrurile. O știre pe care am auzit-o săptămâna asta la ora de rugăciune de la Brăi, apropo, cine stă în Brăi să vină, că eu vin de la 50 de kilometri depărtare în fiecare miercuri. La ora de rugăciune de la Brăi, cineva a spus o știre și am căutat-o apoi să o verific. În anul 2020, cât mai e până atunci? 3 ani. Unul din doi, pe restul vieții pe care îl mai are, va afla că are cancer. Deci în 2020 facem o poză cu toți care suntem și până la sfârșitul vieții noastre, unul din doi va avea cancer. Nu înseamnă că va și muri neapărat, există și o rată de supraviețuire. Dar ideea este că boli care până acum nu atinseseră un astfel de prag, dintr-o dată devin categorice. Unul din doi. Și am intrat imediat apoi pe site-ul Organizației Mondiale a Sănătății. O treime dintre decesele cauzate de cancer se datorează, ia vedeți, moștenire genetice, ghinionului, vreunui accident anume, o treime dintre decese sunt cauzate de un comportament de risc, că bei, că fumezi, că droguri și mai departe, sau de ce pui în vârful furculiței și al cuțitului. Și anume, indicele de masă corporală mare. Poate știți, nu e vorba doar cât de gras sau de slab ești. Eu însumi sunt așa la o limită, ori de câte ori mă testez, sunt aproape. Acum am mai slăbit, dacă arată costumul prea mare, vorbesc cu soția, am hotărât să le schimbăm, că eram mai gras un pic. De când am venit aici am slăbit. Indicele de masă corporală îți arată câtă grăsime ai în corp, cât ar trebui să ai. Nu cumva la curea ai o problemă?
Nu cumva... Acum, fiecare știe mai bine, nu zic acum, frate, ești gras. Dar atenție, o treime dintre decese se datorează acestor cinci factori. Indicele de masă corporală, câtă grăsime ai în tine? Și grăsimea asta, vă spun eu sigur, că nu se face din roșii. Punctul 2. Prea puține fructe și vegetale. Oameni buni, noi știm ceva despre un mesaj de felul ăsta ca adventiști? Știm! Și atunci nu se cade să fim ca alții la cârciumă și la știri, la televizor și aia e toată viața ta. O treime din cancere ar putea fi reduse mâncând fructe și vegetale. Spus tare, îndrăzniți să fiți vegetarieni. E mai bine. Punctul 3. Lipsa de activitate fizică. Eu însumi mă simt deficitar aici. M-a invitat Dan să merg la sală. Încă nu m-am învrednicit, dar uite, promit acii publică, te caut. Stau toată ziua la computer sau la volan. Mi-a zis un băiat, ce pantofi ai. Dar nu știe că n-am Adidas. Ia întreabă-mă ce Adidas am. Ca să vezi că n-am și atunci o să-mi iau Adidas ca să mergem să facem un pic de sport. Să nu ne vedem doar la ora de rugăciune, poate ne putem vedea și la un fotbal, dar de pocăiți. Că știu eu și altfel de fotbal. Punctul 4 și punctul 5. Tutun și alcool. Noi spunem ca la biserică să nu bem, să nu fumăm. Observați? O treime din cancer. Deci în loc să zicem unul din doi, peste câțiva ani am putea să zicem, frate, la noi este o rată mult mai mică la adventiști, este doar unul din șase. Pentru că suntem atenți la ce mâncăm, la ce băgăm în gură, la cum ne mișcăm. Haide să nu credem că sunt basme, sunt lucruri reale și mesaj pe care noi l-am avut de 100 și de ani, acum este confirmat și strigat tare de tot. Ce vedeți aici, în stânga, este de pe Facebook de la Irish Cancer Society și ei au făcut clipul acesta, căutați-i pe Facebook, clipul este așa, I wanna get cancer. Și apare un altul care zice, I wanna get cancer. I wanna get cancer. Cum adică vrei să ai cancer? Este un joc de cuvinte. I wanna get cancer before it gets me. Vreau să-l controlez eu înainte ca să mă controleze el pe mine. Cum putem? Măcar prin astea. O treime ar fi dată la o parte. Temperatura planetei. E mit sau nu e mit că există încălzire globală? Aveți un grafic cu verde finuț de tot aici, este anul 2017. Și aici este o medie din 1850 încolo. Vrând nevrând, recunoaștem că a crescut temperatura. Un pic. Nu e vorba că 10 grade, ar fi un dezastru la 10 grade. Un pic de tot. Gândiți-vă ce poluare, ce industrie, ce fabrici, ce era prin 1850. Prea puțin față de cum este astăzi. Anul 2017, informația este luată de la Institutul de Meteorologie din Anglia, anul 2017 va fi încă un an very warm. În fiecare an au loc peste 1000 de dezastre. Anul trecut au fost pagube de 27 de miliarde de dolari aduse de dezastre, o inundație. 94% dintre ele sunt legate de vreme. Putem noi controla o inundație, o furtună, o tornadă? Observați, sunt lucruri care trec dincolo de ce putem face noi. Lucruri la care suntem doar victime, subiecți. Cutremure, furtuni, inundații, ce poți să faci la un cutremur? Ești doar un spectator, poate ți-ai luat anumite măsuri. Dar uitați-vă, în fiecare an au loc peste 1000 dintre astea cu pagube și 94% sunt legate de vreme. Nu mai ține de noi, ține de un ansamblu întreg. În lumea religioasă,
62% dintre cei 1,5 miliarde de musulmani au astăzi sub 30 de ani. Dar la creștin cum o fi? Creștinismul este îmbătrânit, mai ales în Europa este îmbătrânit. Dar dinspre musulmani vine o nouă generație care astăzi sunt majoritari sub 30 de ani. Ce potențial este? Ce risc este? Creștinismul rămâne una dintre religiile cele mai disprețuite, persecutate și martirizate. Nu veți vedea la știri că iar au murit niște creștini nu știu pe unde. Nu interesează pe BBC prea mult chestia asta. Doar pe noi, pe Facebook, mai pune câte unul ce s-a mai întâmplat în cutare sau în cutare loc. Creștinii nu fac știrile. Ei doar se uită la știrile altora. Dar anul acesta, mai 12-13, va avea loc centenarul apariției Fecioarei Maria. La Fatima, în Portugalia. Credeți că va trece așa? Dacă a apărut cineva cu 100 de ani acolo, noi știm cine a apărut. Nu pot să zic tare că se filmează, cum Marcu n-a zis tare, ce a zis urăciunea pustiirii. Dar acum, la 100 de ani, oamenii se vor duce iarăși cu atât mai mult, cu miile și cu milioanele, să se închine la ceva ce nu este după Scriptură. Se va duce papa însuși, la fel cum s-au mai dus și alți papi. Și se vor închina unui alt mijlocitor, nu Iisus Hristos, după Scriptură. Vor fi și 500 de ani de la momentul în care Martin Luther a bătut în cuie cele 95 de teze pe ușa bisericii din Wittenberg. Între ele lupta împotriva indulgențelor, spre exemplu, că nu poți să-ți obții iertarea de păcate dând bani la biserică. Asta nu cred că va face știre atât de mult ca cea de dinainte. 500 de ani. Deja s-au împăcat. Nu parcă nu mai e prăpastia între catolici și protestanți, așa cum citim noi prin tragedia veacurilor. Deja se întind mâini pe deasupra. Și ce ziceți? Va fi declarat din nou eretic Martin Luther la 500 de ani? Nu. Suntem frați. Poate am avut o înțelegere ușor diferită. Mergem împreună. Dar în adventism, ce o să fie anul ăsta? A, deja v-ați ridicat un pic. Mai apare vreun nebun care să zică când vine Domnul? Tot ce se poate. Că nu te lecuiești de faze de astea. La dreapta împăratului va sta pentru prima oară un adventist. Va fi ministru, mă rog, la ei se numește secretar de stat. Secretarul de stat e ministru de externe. Secretar cu dezvoltarea urbană. Omul a crescut într-un ghetou, Ben Carson, da, pentru cine nu știe sau nu-l vede. Omul a crescut într-un ghetou și de acolo a ieșit ca un geniu, care a influențat foarte mult. Noi avem cărți ale lui, am cărți acasă. De anul acesta, un adventist va fi acolo. El știe ce presiuni vor fi asupra lui sau nu. El știe cum poate influența într-un fel sau altul. Am avut pe un Iosif, pe o Esteră, pe un Mardoheu, pe un Daniel, oameni care au fost la dreapta împăraților. Pe la finalul lunii apare și în Irlanda un alt adventist, Desmond Doss, în viziunea lui Mel Gibson. Omul a făcut istoria cu decenii ca un erou. Prietenii din România care au fost la filme au spus că este un film deosebit. La finalul lunii ar trebui să apară și în UK și Ireland. Merită să mergem și noi să-l vedem. Merită să luăm și noi revista Focus, care are ca temă subiectul acesta. Și merită să invităm și pe alți prieteni ca să vadă filmul, să vadă cum trăiește un adventist sau n-o fi rușine. Că noi nu trăim la fel.
Atenție și la falsuri. Veți auzi anul acesta de falsuri. Deja în publicația Adevărul din România, unul dintre cele mai cunoscute site-uri, 5 profeții teribile ale lui Nostradamus pentru anul 2017. În fiecare an vezi chestia asta. O să vezi și în 2018. Nu? Biblia noastră nu este ca profețiile lui Nostradamus, pe care nu le știe nimeni exact, nu știe exact ce a spus acolo, concretețuri. Și acum, din nou, proaspătul președinte ales al SUA, Donald Trump, ar fi, potrivit catrenelor lui Nostradamus, cel care va declanșa al treilea război mondial. Și dacă se va întâmpla? Există și proroși mincinoși care vor spune adevărul, care vor sfoate și demoni și care în ziua aceea, spune Domnul, vor veni și vor zice: Doamne, n-am făcut noi minuni, n-am scos noi draci în numele Tău? Să nu ne înșelăm. Poate că vor fi și lucruri care se vor întâmpla de adevăratele, pentru că Domnul Hristos spune că vor veni Hristoși mincinoși și proroși mincinoși, care vor face semne mari și minuni, până acolo încât să înșele, dacă va fi cu putință, chiar și pe cei aleși. Care vor fi aleși? Ei, știți, cei care au tot adevărul. 1917 începea Revoluția. Acum sunt 100 de ani. Wow! Să vedeți ce se va întâmpla. Deja sunt știri pe sensul acesta. La 50 de ani și apoi la încă 50 de ani a apărut și Israelul pe la mijloc, pe acolo. Au început discuțiile, 70 de ani sau 50 de ani. Se așteaptă ca acum să fie de fapt un jubileu pentru statul Israel. De când au început tratativele și apoi de când s-a declarat ca stat. Și vai de mine, trebuie să se întâmple ceva. Iar pe 21 august va fi chiar eclipsă la fiar acasă. Credeți că nu vom vedea proroși mincinoși? Nu puneți urechea, nu citiți Biblia după ziar. Citim ziarul după Biblie. Și vor mai fi și surprize. Lucruri pe care nu le poate prevedea nici profesorul meu de Apocalipsa, nici Nostradamus, nici Donald Trump, nici analiști, nici nimeni. Pentru că Biblia spune că toate fecioarele au adormit și va veni ca o surpriză peste toți. Pământul nostru este de fapt o bombă cu ceas. Nu știm cât va mai dura. Dar m-ar interesa să fim conștienți pe ce lume trăim. A văzut cineva posterul acesta? Știe despre ce e vorba? Filmul? L-ați văzut? Eu n-am voie să recomand filme de la Amazon. O să vă recomand. În fiecare an, în fiecare... sau la... când vedeți lista de Oscaruri, nominalizările deocamdată, este la categoria nominalizări, veți vedea că sunt filme cu extraterestri. Măcar unul trebuie să fie cu extraterestri. Cu ceva care trebuie să vină, cu un Star Wars, cu... cum se numeau ăia cu fețele? Avatarul. Uitați-vă în trecut și veți vedea o grămadă de filme. Ceva se întâmplă ca să te pregătească pentru altceva ce va apărea. Filmul ăsta, ce vedeți mare acolo sus... vor fi 12 nave care apar în diverse locuri ale Pământului și oamenii trebuie să descifreze cu ce mesaj au venit ei, să înceapă războiul, chinezii sar, în fine, e un film. Dar eu întreb așa, dacă va îngădui Dumnezeu chiar să apară un OZN-ul pe cer, ce o să ne facem? Dacă va îngădui Dumnezeu ca acum la 100 de ani chiar să apară Fecioara Maria în Portugalia? Credeți că Satana va veni și ne va înșela cu semne și minuni pe care așa să le demontezi imediat? Va veni o zi în care se vor întâmpla lucruri care să ne depășească pregătirea noastră, așteptările noastre. Și atunci trebuie să rămânem încăpățânați ca niște catâri la cuvântul care stă scris.
Imaginați-vă doar cum ar fi să apară un Ozeniu. Păi voi adventiști ați spus că nu există, Domnule, așa ceva. Nu există. Dar există. Cel mai mare extraterestru știți cine este. Un fost președinte de diviziune americană are o carte, am pus-o acolo micuț așa, Preaching to the Times. Cum să predici vremurilor, vremii în care trăiești. Și spune el așa, atenție la un pericol. Ne apropiem de încheiere, doar câteva slide-uri mai sunt. Atenție la un pericol. Este posibil ca predicatorul să devină atât de cufundat în conceptele și ideile care circulă în ziua de azi și să fie atât de impresionat de ultimele evenimente încât să devină mai mult un reflector al vremurilor decât un predicator al vremurilor. Nu suntem chemați să predicăm despre vremea noastră, ci să predicăm vremii noastre. Ce înseamnă să fie reflector și nu predicator? Ce se întâmplă în lume, se vede și pe tine. Tu n-ai nicio altă soluție, tu n-ai nicio altă explicație. Ce spune analistul, spui și tu. Ce au spus ei, hai că uite, spune-mi și noi. Să nu ne oprim aici. Devii atât de aglomerat, de cufundat, de impresionat de ce se întâmplă, încât ești și tu ca ei alți. Vai, vin teroriștii, vai, vine sfârșitul lumii, vai. Dar noi nu trebuie să fim așa. Când se vor întâmpla toate aceste lucruri, Domnul Hristos spune, vor fi doar începutul durerilor. Noi trebuie să știm mai mult, mai bine ce se va întâmpla. Nu suntem chemați să predicăm despre vremea noastră. Să le spun oamenilor iară cum e cu poluarea, cum e cu... Da, tot ce v-am prezentat eu acum e... Predic despre starea vremurilor? Nu, haideți acum să vedem cum poți să predici vremurilor. Bun, frate, am înțeles, asta e starea vremii, starea lumii noastre. Și eu ce fac mai departe? Capacitatea noastră de a predica vremii noastre nu depinde atât de mult de a cunoaște fiecare detaliu al istoriei prezente. De exemplu, câte războaie au loc în lume acum? Câte cutremure au avut loc anul trecut? Care este rata de creștere a criminalității în ultimul deceniu sau alte informații de felul acesta. Pentru a predica eficient vremii noastre, trebuie să știm cât e ceasul. Aștept răspunsul dumneavoastră. Nu îmi spuneți că e 1:05, că mă uit și eu, sunt stresat deja de timp. Vreau să îmi spuneți cât este ceasul istoriei. Ceasul sfârșitului? 11? Ce liberal ești. 12:05. Alte variante. Cât este ceasul? Tot 1? Ceasul cel din urmă? Suntem în prelungiri? Aproape fix? Sunteți niște predicatori deosebiți? După ureche. Nu după Scriptură. Biblia spune că despre ceasul acela nu știe nimeni. Domnul Hristos spune, va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Când nu ne gândim, atunci va veni. Când vom zice, stai liniștit, frate, că nu vine anul ăsta. Am vorbit noi cu el. 2017 nu vine. A, eu am de făcut casă. Copilul trebuie să dea la facultate. Nu vine. Va veni în ceasul în care... Astea sunt texte biblice. Nimeni nu știe ceasul? Va veni în ceasul în care nu vă gândiți? Și Pavel spune un lucru pe care nu-l afișez pe ecran, doar că vreau să deschideți dumneavoastră Biblia ca să citim împreună. E ultimul text, adică penultimul text. Romani, capitolul 13. Romani, capitolul 13, versetul 11, spune așa. Și aceasta, cu atât mai mult cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Este ceasul să ce? Ce citiți?
Dacă vorbim de ceas, cât e ceasul, frate? Este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn, căci acum mântuirea este mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Nu sunt cuvintele mele, sunt cuvinte inspirate. Mântuirea este mai aproape de noi decât acum 5 ani, 10 ani, 20 de ani, 40 de ani, când am crezut. Să trăim frumos, ca în timpul zilei, nu în chefuri și în beții, nu în curvii și în fapte de rușine, nu în certuri și pismă, ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu purtați grijă de firea pământească pentru ca să-i treziți poftele. Nimeni nu știe ceasul? Va veni când nu ne gândim, dar acum este ceasul, nu ca el să vină, ci ca noi să ne trezim în sfârșit din somn. Asta a fost în lumina profeției și închei cu textul din 21 Luca. Vor fi semne în soare și în lună și în stele. Și pe pământ va fi strâmtorare printre neamuri, care nu vor ști ce să facă la auzul urletului mării și al valurilor. Oamenii nu vor ști ce să facă. Noi trebuie să știm ce avem de făcut. Oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care se vor întâmpla pe pământ. Căci puterile cerurilor vor fi clătinate. Ce ne prezintă Hollywood va fi nothing față de ce va fi și vom vedea cu ochii noștri. Și oamenii își vor da sufletul de groază. Atunci vor vedea pe Fiul omului venind pe un nor cu putere și slavă mare. Tot așa când veți vedea, versetul 31, când veți vedea întâmplându-se aceste lucruri, să știți că împărăția lui Dumnezeu este aproape. Versetul 34. Luați seama la voi înșivă, ca nu cumva să vi se îngreuieze inimile. Eu știam că pântecele. Dar aici mi se zice că inimile, de mâncare și băutură și cu îngrijorările vieții acesteia și astfel ziua aceea să vină fără veste asupra voastră, căci ziua aceea va veni ca un laț peste toți cei ce locuiesc pe fața pământului. Vegheați dar în tot timpul și rugați-vă ca să aveți putere să scăpați de toate lucrurile acestea când se vor întâmpla și să stați în picioare înaintea Domnului. Când vor începe să se întâmple aceste lucruri, versetul 28, să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră se apropie. Când oamenii își vor da sufletul de groază, când nu vor ști încotro să o apuce, când nu vor avea soluții, când nu vor avea nicio explicație la ce se întâmplă. Noi va trebui să ne ridicăm capetele și să știm că ceea ce s-a scris în Scriptură se împlinește. Dacă va fi anul 2017 sau nu, ultimul an, nu știm. Dar ce v-am prezentat ne arată că lumea este coaptă să se întâmple asta. Și poate fi doar un tăvălug și în două luni, în trei luni de zile să se aleagă praful. În ultimele 25 de secunde, o ilustrație scurtă din Mărturii, capitolul 9. Sora White vede niște turnuri cum cad. Unii au spus că este profeția cu 11 septembrie. Niște turnuri care cad, oamenii care țipă și alții, noi adventiștii care stăm acolo și spunem, a, noi știam că lucrurile acestea o să se întâmple. Și oamenii aceia ne vor lua de guler un pic și vor zice, dacă voi a știut, de ce nu ne-ați spus? Știți ce răspuns dăm? Verificați în Mărturii, capitolul 9, la început. Noi am știut că se întâmple, dar n-am crezut că se întâmplă așa de repede. Știți că se va întâmpla? Cât de repede? Foarte repede. Nu știm cât va dura. Dar să fim pregătiți spre asta. Este ceasul să ne trezim în sfârșit din somn.